Poveștile din casa părintească vor rămâne mereu în comoara amintirilor tuturor. Acolo, în satul natal, cel mai minunat loc din lume, sunt sigură că aceste rânduri le-ar îngâna cu drag oricine. Doamnelor, domnilor, vă propun atenției un program realizat în comuna Cerlena, raionul Noua Suliță. Pe parcursul următoarelor 26 de minute vom discuta despre infrastructura și dezvoltarea acestei localități. Însoțiți de o ploiță de primăvară, zilele trecute ne-am îndreptat spre localitatea Cerlena, grație domnului director Valeriu Priscu. Dumnealui ne-a condus la instituția școlară din localitate, unde am aflat mai multe despre procesul instructiv-educativ, despre rezultatele deja cunoscute la unele obiecte ale testării externe independente. În Școala Medie de Cultură Generală își fac studiile 200 de elevi, unde lucrează 25 de profesori, toți sunt calificați, și 16 lucrători tehnici care deservesc și mențin baza tehnic-materială a școlii pentru ca elevii să poată simți în localitatea școlii ca în mediul de ca acasă. Sistemul instructiv-educativ în școală se petrece pe baza planului de învățământ, care este întărit de secția raională de învățământ în luna iunie-august, pe parcursul începerea noului an de învățământ. Deci programele sunt îndeplinite la nivel. Noi suntem bucuroși că toți absolvenții clasei 11 anul curent de învățământ s-au înregistrat la testare externă, unde deja cunoaștem rezultatele ca testare externă pentru evaluările finale de stat au trecut toți 100%, iar balul de promovare pentru a deveni abiturient la devenire și zăminte superioare de învățământ, 12 elevi au acumulat 124 de baluri și până la 200. Vă referiți la obiectul limba ucraineană? La limba ucraineană, deoarece la istoria Ucrainei până când încă nu sunt rezultate, deoarece ei o susținut pe data de 13 mai. În timpul acestei imprimări, am rămas surprinsă de istoria unei doamne, originară din satul Cerlena, stabilită de câțiva ani în Italia. Dumneaei este mama acestei domnișoare, care a dorit să afle mai multe despre copilăria mamei sale, despre școala din sat, ca mai apoi să doneze suma de 5.000 de euro pentru a fi schimbate geamurile acestei clădiri. În scurt timp, au fost procurate 28 de geamuri noi din plastic. Vorbind despre sponsorii și mecenații noștri care acordă ajutor pentru îmbunătățirea bazei tehnice materiale a școlii, deci în momentul de față, așa a dat Dumnezeu să fie oaspete astăzi iarăși la noi la școală, deci persoana Aurica Victor Nateron, absolvent a școlii noastre, care a alocat o sumă de 5.000 de euro pentru a schimba geamurile la școală. Domnișoara Teron este născută în Ucraina, satul de Baștenă fiind localitatea Cerlena. În prezent, tânăra locuiește împreună cu mama în Italia, face tenis de masă, se bucură de rezultate premiante, a ocupat locul întâi pe țară în Italia la categoria tenis de masă. Într-o zi de vară am venit de la Italia cu fiica, ca oricare mamă, emoționat. Am vrut să-i arăt școala, unde am crescut, unde am învățat, locul de sat. Fata studiază acolo? Da, fata studiază la Italia și am vrut să-i fac o idee de școala, unde eu am învățat. Eu am venit la școală, s-a uitat, roat împrejur, i-a plăcut școala, i-am arătat clasa, banca unde am învățat și au făcut observații la geamuri, că geamurile erau cam în stare vechi. Erau în stare veche, după aceea îmi spune, mamă, cred că copiii iarna au frig, pentru că prin geamurile astea între vara căldura, iarna frigul. Cum noi putem ca și facem și ajutăm? Cum că fata la Italia a luat primul loc în tenis, e sportivă, face sport, atunci ne-am întors în Italia și am hotărât să ajutăm școala. Pentru ea a fost o nimică tot, dar pentru școală a fost o onoare, pentru că aici m-am născut, aici am locuit și... Lăsați urme frumoase în amintirea celor care se ridică pe băncile pentru ceva generații în viitor.
Școala din Cerlena constituie un edificiu cu 2 nivele, o clădire spațioasă, amenajată cu săli bine dotate. Elevii dispun de toate cele necesare, preiau informația la nivel, dând dovadă de rezultate pozitive la învățătură. Despre procesul de învățământ în instituția școlară din Cerlena ne-a comunicat șefa de studii pe lucru instructiv-educativ. Profesorii din școala noastră sunt profesori talentați care participă la diferite concursuri, atât raionale cât și regionale. Deci avem învingători la concursul Profesorul Anului, deci avem învingători la raion, avem și învingători la regiune. Da. Profesorii noștri participă la concursul Vernisajul ideilor pedagogice, unde de asemenea sunt premianți. Deci în școala noastră se studiază 2 limbi străine, în afară de limba română, limba maternă, limba ucraineană. Deci din clasa 1 studiem limba franceză și din clasa 5 se studiază limba engleză. De asemenea, se introduce și predarea bilingvă. Copiii noștri pot concura cu alți elevi din alte școli la diferite concursuri, olimpiade școlare. Deci avem învingători atât la olimpiadele și concursurile raionale, cât și la cele regionale. Avem și participanți la concursurile general ucrainene, cu toate că nu avem victorii, dar participăm cu multă plăcere la concursurile care sunt întărite de minister, de raion, de regiune și așa mai departe. Noi avem lucrători calificați, unde avem un învățător emerit, Elizaveta Georgina Grițuni, care are o vechime de lucru de 47 de ani, ca profesor de limbă și literatură ucraineană. Deci, într-adevăr, noi ne mândrim cu așa lucrători și elevii cu plăcere frecventează lecțiile, consultațiile și capăt cunoștință. La fel, avem directorul adjunct Людmila Victorina Breaben, care este un învățător emerit. Într-adevăr, e parte activă la toate concursurile care sunt la nivelul raionului și regiunii, ca membru comisiei la olimpiadele regionale, chiar învățător metodist. Într-adevăr, rezultatele la istorie, la drept, noi ne bucurăm de rezultatul copiilor, consătenilor noștri. Suntem la finele anului de învățământ. Cum ați face dumneavoastră un bilanț, o încheiere așa, rezultatelor muncii? Deci rezultatul muncii profesorului nu putem vedea parcurs la o săptămână sau o lună, chiar și un an. Deci minimum rezultatul se vede peste 11 ani. Într-adevăr, noi elevi slabi și elevi care își fac studiile pe la treapta întâi, noi nu avem. Deci toți elevii, într-adevăr, însușesc materialul, însușesc programele, eu part activ la diferite măsuri extrașcolare și pe teritoriul satului, raionului și chiar și a regiunii. Despre dragostea de carte, importanța și rolul învățământului în viața elevilor ne-a specificat învățătoarea de clasele primare. La fiecare elev trebuie să găsim câte o cheiță. Fiecare elev este individual, folosim jocuri didactice, diferite forme de lucru, ia ca de exemplu microfonul care fiecare tare îl iubește. Observ un televizor, ce privesc copiii? Așa, avem și televizor, la televizor le arătam la științele naturii unele filmulețe cu... Deci materiale video folosiți? Da, avem și DVD-ul acesta care tot ne ajută și la măsuri extrașcolare. A 3-a săptămână din luna mai, în Ucraina, este sărbătorită Ziua Europei. Am dorit să aflu mai multe despre importanța și rolul acestei sărbători de la elevii Alexandru și Romina. Ucraina nu este membru al Europei. Conform decretul președintelor Ucrainei din 19 aprilie 2003, numărul 339, s-a propus a 3-a sâmbătă din luna mai să se sărbătorească Ziua Europei. Eu tare vreau ca Ucraina să fie un reprezentant al Europei. Din ce cauza? Din cauza că poate să schimba modul de viață în partea mai bună. Să schimba și comportarea oamenilor. Pentru că, în schimb, trebuie să începem cu noi. Așa. Poate să schimba și plata, că nu este minimală pentru noi. Sper că vom avea un viitor mai bun și mai frumos. Această
sărbătoare permite tinerilor ca să afle mult despre cultura europeană. Mult ne povestesc despre cultura europeană și învățătorii, și părinții noștri care sunt peste hotare. Eu, de exemplu, părinții mei locuiesc și lucrează mult timp în Italia. Am avut posibilitatea să văd și eu țările europene. Sper că voi face o excursie și în Franța, care doresc mult. Visezi să ajungi acolo? Visez să ajung acolo. Dar eu socot că vom ajunge și noi și vom trăi într-un stat european. Tot va fi învățământul la un nivel mai mare, care noi vom permite să învățăm. Stimați telespectatori, la moment ne aflăm în incinta muzeului din localitatea Cerlena, raionul Noua Suliță. Vă voi prezenta mai multe din uneltele autentice, lucrări originale adunate din această localitate. Tot colectivul de profesori, elevii, părinții, deci toți s-au stăruit, toți au adus ce au putut pentru sala dată. Deci fiecare s-a stăruit să aducă cei mai bun, cei mai autentic pentru familia dată. Deci, ca specialist, ca istoric, care este, știu eu, cea mai importantă lucrare pe care o aveți aici? De fapt, noi avem mai multe lucrări care sunt autentice pentru sală. În schimb, ea ca sofca dată Da. este destul de originală, destul de veche și are clar lucru care istoria sa. Deci avem războiul de țăsut, poftim, el. Deci tot e cu istoria sa, deci tot a fost destul Eu propun să ne apropiem și să le vedem mai bine, poftim. da? Deci avem războiul de țăsut, deci care este produs în satul Cerlena, deci de meșterii locali. Așa. Deci un război de țăsut, aceasta este vârtelnița care Se învârte chiar? Da. Deci de până firul de ață. De până firul de ață, deci totul ce este necesar pentru războiul de Și țăsut. aveți și varianta miniatură. Da, poftim, tot așa se învârte, cea mică, cea mare. Și acum ungherașul, știu eu, impresionat și drăguț pentru toate gospodinele. Da. Să ne apropiem de vatră mai aproape. Ce avem Anume aici? pentru gospodinele din satul Cerlena, deci care este practic făcut identic aproape pentru fiecare casă, cum arăta cândva. Deci observăm un fer de călcat, Așa. oale pentru cuptor. Oalele la cuptor, deci aici unde se păstrează oalele. Așa. Deci asta este gospodina casei. Cotruță, dacă poftim gospodina păstra totul ce e necesar pentru casă. Și acesta este modelul de afară, așa aproximativ. Acoperișul. Da, cum era cândva. Și mai în sat. departe trecem la bibliotecă. Deci, ia ca așa, am aranjat așa cum am putut să aranjăm în sala noastră. Poftim. Aveți niște lucrări foarte vechi, niște cărți originale. Despre ce e vorba? Aici sunt Cărți bisericești. cărți bisericești care s-au păstrat în arhivă bisericească. Chiar este o Biblie? E destul de veche. Este Slavona veche. De unde le aveți? de la arhivă bisericească. Arhiva bisericească. Să le păstrați. Deci, acesta avem registrul De acte, probabil? de acte, deci din perioada română. Da. Și aici e și colțișorul istoric. Da, aici este colțișorul istoric, deoarece că cândva teritoria satului nostru au locuit tripolienii, Așa. deci așa o cultură care au locuit deci, în sătișorul nostru. Sunt roci sau sunt Deci, bucăți din oale, da? Și să vedem aici în garderobă ce aveți. Ceva frumos, original, să o vedem și la cameră. Niște lucruri frumoase, deci care sunt Chiar e foarte drăguță lucrarea. de consătenii noștri, consătencile noastre. Da. Ia ca așa. Deci, Costumul popular autentic. de vechi, așa. Undeva îți datează la începutul secolului 20, unele din ele. Da. Deci anii 30, 40, 60. Deci ea ca așa îți datează lucrările date.